Dacă sunteți pregătiți. Bună ziua și bine ați venit la conferința de presă prilejuită de reluarea pregătirilor din această vară. După cum ați aflat, staful Petrolului s-a completat, s-a definitivat în această vară. Sub comanda lui Mister, alături de Mister Răzvan Lucescu, vor activa doi foști petroliști, doi foști jucători de suflet ai echipei noastre. Este vorba de Nicolae Constantin și Florin Pârvu, care s-au întors acasă și vor să întoarcă prin funcția de antrenori secunzi ceea ce le-a oferit Petrolul în cariera lor. Pentru început, l-aș ruga pe Mister să vă coordoneze, să vă schițeze câteva coordonate ale programului de pregătire, da, dându-le cuvântul și celor doi secunzi ai săi, după care întrebările dumneavoastră. Domnule Lucescu, vă rog. În primul rând îmi cer scuze înzecit pentru faptul că am întârziat și că această conferință a început mai târziu decât ar trebui. Vă mulțumesc pentru înțelegere. În al doilea rând, vreau să salut și eu pe cei doi colegi ai mei, pe Nae, care mi-a fost pentru foarte mult timp jucător și alături de care am trăit momente fantastice în Europa și în competițiile naționale. Pe Florin, să-l salut, să-i urez bine, bun venit, mult succes. Nu l-am cunoscut până acum decât ca adversar. Un cuplu de antrenori foarte serios și un cuplu alături de care sper să trăiesc satisfacții foarte mari și alături de noi și dumneavoastră. A început pregătirea. Suntem așa într-o oarecare frământare, pentru că sunt zilele de dinaintea plecării în cantonament, sunt zilele în care se completează și lotul, sunt zile în care jucătorii de obicei se întorc din vacanță cu foarte mult entuziasm, cu plăcere. Sunt zilele poate cele mai liniștite din punct de vedere al presiunii pentru noi antrenori și pentru jucători. Până acum am avut două antrenamente, unul el după amiază, unul astăzi de dimineață. Va urma un al doilea antrenament al zilei. Încet, încet s-au strâns și ceilalți jucători care au ajuns aseară, astăzi la prânz. Cred că suntem în formație aproape completă. Pentru mine începe un an nou, un sezon care pleacă practic de la zero. Am posibilitatea să lucrez și să transmit de la început ideile mele despre antrenamente, despre pregătire, despre organizare, despre joc. Este bine că deja pe cei mai mulți dintre ei cunosc, ăsta este un avantaj și cred că împreună cu lotul, cu jucătorii, vom putea obține rezultate frumoase. Așa cum spuneam, ne așteaptă o vară interesantă, cu foarte multe meciuri, încă de la începutul sezonului oficial, cu jocuri în cupele europene, cu jocuri în campionat, cu jocuri în Cupa Ligii. Vom avea nevoie de un lot echilibrat, de absolut toți jucători. De aceea, cred că este important să reușim să avem câte doi jucători de încredere pe absolut fiecare post, să fie o competiție și în același timp, de fiecare dată când vom avea nevoie, să putem apela cu toată încrederea în fiecare dintre jucători. Au fost printre cei care au venit și s-au reîntors din vacanță, jucători care m-au surprins din punct de vedere fizic, al aspectului, al disponibilității și îmi dă speranță pentru ceea ce vine, pentru perioada imediat următoare, care, așa cum spuneam, reprezintă pentru noi un moment important, pentru că aici vom pune bazele noului sezon. Da. Asta, din punctul meu de vedere, dacă dumneavoastră aveți întrebări. Domnul Lucescu, un nou echipament, se va schimba și obiectivul echipei?
M-am gândit foarte mult la întrebarea aceasta. Urmat, echipamentul. Păi și ce legătură are echipamentul cu obiectiv? Păi poate așa, un impuls și schimbarea echipamentului. Da, bun, echipamentul a fost și anul trecut, unul bun, anul acesta este unul poate la un nivel superior. Știu că ați dori să auziți vorbe mari, promisiuni sau, eu știu, jurăminte. Nu sunt nici ghicitor, nu pot stabili de acum ierarhia clasamentului, ar fi foarte simplu, însă e clar că va fi un grup de echipe, Petrolul, Steaua, Astra, eu aici aș include și CFR-ul, un grup care probabil se va bate pentru primele poziții, pentru prima poziție, pentru celelalte. Alături de aceste patru, o surpriză, mă rog, o echipă incomodă ar putea fi Dinamo. Trebuie ținut cont că în acest campionat, în campionatul nostru, și din cauza aspectelor financiare și din cauza problemelor, ale dificultăților, tot timpul pot apărea echipe mici care să vină din spate, bazându-se pe o organizare corectă, pe un management corect și care să încurce echipele de sus. Dar este clar că așa la prima vedere aceste patru echipe ar putea fi favorite. Din punctul nostru de vedere, o singură promisiune, aceea de a juca de fiecare dată, fiecare meci cu foarte mare determinare, cu gândul de a obține victoria, a ne reîncărca imediat și a pregăti următorul joc. Am spus că sunt foarte multe competiții, sunt foarte multe meciuri, la fiecare dintre acestea vom intra cu cea mai mare seriozitate, concentrare, indiferent că vorbim despre Cupa Ligii, Campionat, Europa League sau Cupa României, vom intra pe teren pentru a câștiga. Din discuțiile pe care le-ați avut cu Ghirel Metagondesc, ați vorbit ce se va întâmpla pe... Nu, din momentul ăsta nu este problema mea, ceea ce am avut eu din punct de vedere tehnic și ceea ce am vrut eu să știu, așa de la el am aflat. Acum este o discuție pe care o poartă cu conducerea clubului. Îmi pare rău că nu s-a semnat până la momentul plecării în vacanță acel contract despre care tot am vorbit și pe care știm cu toții că, mă rog, urma să-l semneze, dar se poate întâmpla ca el să rămână și asta ar fi extraordinar, pentru că, așa cum spuneam mai devreme, avem nevoie de 20 de jucători de câmp, toți la același nivel, pentru că sunt multe competiții, pretențiile vor fi foarte mari. Cu cât va fi competitivitatea mai mare, cu cât vom avea mai multe soluții, cu atât șansele noastre de a câștiga vor fi mai mari. Răzvan, este adevărat că Petrolul a renunțat la Zicu? Este o discuție între Iani și conducere. Urmează ca astăzi, mâine, să se stabilească dacă va continua sau ne vom despărți. De ce jucători mai aveți? Nu aș putea să spun, pentru că în momentul de față, pe poziția de fundaș lateral, suntem acoperiți. Am avea nevoie probabil de încă un fundaș central. Avem în situația de portari deja aduși doi portari tineri, români, care să completeze lotul, să crească în spatele lui Pesania. De la mijloc în sus suntem acoperiți. În situația în care Iani s-ar pleca, atunci sigur că urmează ca în cel mai scurt timp să găsim o variantă, pentru că ar însemna să fim puțin descoperiți în partea de atac, de la mijloc în sus. Tu ai vrea să mai rămână, Ianis? Eu ca antrenor vreau să am tot timpul, așa cum spuneam, mai mulți jucători. Eu în Ianis am crezut tot timpul. Eu pot înțelege ca antrenor că un jucător a traversat o perioadă dificilă, că nu a reușit din primul moment, că după aceea a apărut o presiune asupra lui, că a făcut niște lucruri poate greșit, dar fără intenție, și știu foarte bine că în fotbal un moment poate răsturna o anumită situație. Dacă rămâne, aș fi bucuros să lucrez cu el și ar fi o ambiție foarte mare a mea să îl redăm pe Ianis fotbalului la nivelul pe care
îl cunoșteam. Dacă va trebui să plece, va pleca și îi urez foarte mult succes. Probabil că va avea nevoie de o provocare care să-l resusciteze. Cât va conta în lupta asta la titlu faptul că la Steaua a plecat și antrenorul și capitanul echipei? Cât va conta pentru Petru? Ar fi o greșeală să ne gândim la Steaua ca la o echipă slăbită. Steaua rămâne Steaua, este o echipă cu mare tradiție, au o experiență și eu am insistat foarte mult pe faptul că ei acolo și-au clădit o experiență prin participarea permanentă în ultimii 10 ani în grupele Europa League sau grupele Champions League. Au câștigat ultimele 2 titluri. Este un antrenor care are și el o carte de vizită importantă în lumea fotbalului și va veni cu foarte mare orgoliu. Din punctul meu de vedere, repet, nu este doar Steaua, mai sunt și celelalte 2, Astra. Deja o echipă care de 2 ani se menține acolo în top, cu un loc foarte bun de jucători, cu un antrenor care a lucrat bine. CFR-ul de la care, repet, așa cum îi știu, mă aștept să vină să se implice în lupta pentru primele poziții. Răzvan, spuneai mai devreme, ai menționat Petrolul, Astra și Steaua. Asta va fi ordine? Și CFR. Nu, după astea 3. După aia adăugat CFR-ul. Eu cred că am răspuns. Deci CFR-ul poate fi pe 2, 3 sau 4. La asta s-a referit până. Spus despre un grup. Normal că la acest moment asta este, din punctul, iarăși, repet, din punctul meu de vedere, din punctul nostru de vedere al Petrolului, e clar că anul acesta trebuie să facem un pas în față, fără să existe vreo discuție și fără să existe acea referire la presiune. Nu. Avem 2 ani la rând la nivel de top, putem să avansăm. Avem condițiile să facem acest lucru. Avem un lot de jucători care pe teren au arătat că este puternic, echipă organizată, o echipă care a jucat fotbal în momentul în care am stat foarte bine din punct de vedere fizic și sigur că avem ambiții foarte mari. Spuneai că unii dintre băieți au surprins în modul în care au revenit de vedere fizic, e și multul printre ei. Da, este și De ce vă veți axa în acest cantonament din Slovenia? De ce credeți că are nevoie mai mare Petrol? Bine, dacă ne puteți dezvolta. Nu, dar e foarte simplu, că asta este întotdeauna într-o perioadă de pregătire. Te pregătești să te pui la punct cu aspectul fizic. Sunt anumite situații care țin de organizarea jocului și de detalii. Cred că putem să îmbunătățim, chiar dacă avem foarte puține goluri primite. Cu Steaua ne aflăm pe primul loc la acest aspect. Putem să ne îmbunătățim și pe această situație. Atunci când nu avem mingea, putem să creștem și din punct de vedere al jocului ofensiv. Sunt momente în joc când se pierde mingea și aici reacția va fi foarte importantă. Când vorbesc despre toate aceste lucruri, care până la urmă sunt detalii fotbalistice, mă gândesc foarte serios că vor fi meciuri în cupele europene, când vom întâlni și adversari foarte dificili, bine puși la punct și vom vrea să intrăm de la egal la egal, să ne batem de la egal la egal, să obținem calificare. Și atunci toate aceste detalii contează. La fel cum în meciurile cu echipele Astra, Steaua, CFR, Dinamo și așa mai departe, aceste aspecte contează. Sigur că după aceea vor fi meciuri cu echipe considerate mai puțin valoroase, dar la care aspectul mental, concentrarea, atenția vor fi decisive. Așa cum ne-a învățat deja acest campionatul care s-a terminat și care ne-a arătat că în momentele cu echipele mai slab cotate s-au pierdut puncte. Unul dintre meciurile care a durut cel mai tare aici la Ploiești a fost cel contra Viitorului Constanța. Păi să întrebăm și pe oaspeții colaboratori cum se simt pe prima zile la Petrolul, pe primele zile. Nicu? A fost ceva foarte important pentru mine
lucrul că Răzvan a avut încredere să mă ia în staful lui. Cu atât mai mult cu cât am venit la echipa la care am debutat în fotbalul de performanță. Mă bucur nespus și sper să nu dezamăgesc și îmi doresc ca la sfârșitul anului să avem o performanță mai mare ca cele care s-au realizat în anii din urmă. Te ajută un pic faptul că ai lucrat cu familia Lucescu? E foarte important pentru mine, probabil că și din cauza asta am fost ales să fac parte din echipa lui Răzvan. Florin, se spune că la completul lucrai ceva după modelul lui Răzvan, să putea, tocmai poate în ideea că vei ajunge cândva aici, mai devreme sau mai târziu. Da, în primul rând vreau să spun bună ziua, așa este. Am discutat cu Răzvan în momentul când ne-am întâlnit și pe această cale vreau să-i mulțumesc pentru faptul că a fost de acord să fac parte din stafful lui, să mulțumesc conducerii clubului care s-a gândit la mine. În primul rând, mă întorc acasă. Eu, ca jucător, pot spune că aici am făcut pasul spre marea performanță. Îmi doresc și acum, din postura de antrenor secund, să pun numărul împreună cu Răzvan și cu colegii din staff și cel mai important, alături de jucători, să punem numărul să ne îndeplinim obiectivele anul acesta. Așa cum v-am spus la început, pentru mine Răzvan, îl pot spune chiar acum, a fost și este un model ca antrenor. Florin, cum crezi că, știind și antrenorul secund are destul de sarcini importante, cum crezi că vei gestiona relația cu băieții, cu Motru, cu Albin? Tocmai asta mi-ai pus întrebarea și chiar să știi că ne-am împărțit foarte clar sarcinile de lucru și chiar în sarcina mea pică relația vestiar, staff și mai departe. Eu zic că foarte bine. Sunt jucători cu mare experiență, valoroși și cred că ne putem impune fără probleme pentru că am venit aici să ajutăm, nu am venit să facem altceva. Cu mulți dintre ei mă cunosc foarte bine, cu Adi Mut am jucat la echipa națională, cu Iani Zicu la Dinamo, cu Marinescu știți foarte bine, cei din Ploiești, a făcut parte din lotul în care eu în ultima perioadă am jucat aici. Am jucat chiar împreună la mijlocul terenului. Deci nu văd niciun fel de problemă. Contră, chiar avem o relație foarte bună și interesul nostru este ca, eu știu, să putem să lucrăm foarte bine, să ne îndeplinim obiectivele, așa cum am mai spus. Deci, practic, n-ai niciun fel de stres, niciun fel de teamă. Nu am niciun stres, pentru că, vă spun încă o dată, pentru mine este o onoare să lucrez cu Răzvan Lucescu. Stres nu, dar probabil așa de început niște emoții au. A zis și pe n-ai să tremura puțin vocea. Ăsta amândoi pe bancă, nu știu, s-a spus s-a înțeles la un moment dat că n-ai cel care va urmări adversarii sau știu ceva genul ăsta. Care ar fi? Dar de unde ți-a fost? Ce lucru la organizare? Deocamdată fiecare are de îndeplinit o sarcină, fiecare răspunde de ceva. Absolut toți mai sunt în spatele nostru la vestiare antrenorul cu portarii, ceilalți doi preparatori fizici, fizioterapeutul și fiecare este important, așa cum și jucătorii, fiecare dintre acei jucători înseamnă ceva pentru echipă, așa, fără un staff unit, leal, nu se poate face treaba. Domnule Lucescu, o scurtă așa descriere sau de la cine așteptați foarte mult de la cei care au venit acum noi la echipă? Ieri și astăzi, așa pe scurt, am încercat să le transmit celor noi că nu este nevoie să-mi arate nimic, trebuie doar să fie concentrați și să dea absolut tot ceea ce este normal să dea pentru meseria lor, să nu intre sub presiune, pentru că de obicei în astfel de situații vrei să arăți, vrei să demonstrezi. E o perioadă mai dificilă pentru jucători, pentru că pe un fond de oboseală normal, cauzat de 2 antrenamente, de intensitate, poți să nu ai realizări și atunci, punându-ți această presiune, riscul este să nu te adaptezi foarte repede. Nu avem nevoie de acest lucru, deci nu vă voi aștepta decât de la întreaga echipă să participe foarte bine și corect la...
De ceva. Ai avea timp să îi vezi. Gevară este un jucător tehnic, are ușurință în controlul balonului, poate să fie dezechilibrat în joc. Ncoi este un atacant clasic și bun la jocul aerian, puternic, se luptă. Panșon este un jucător ofensiv, principal. Asta a și contat, pentru că o echipă ca noastră are nevoie de susținere din spate, de pe părțile laterale, pe faza de atac. Suntem o echipă care oricum vom întâmpina de foarte multe ori adversari care se vor închide în propria jumătate și aici mă refer în special la situațiile în care vom juca contra echipelor mai, hai să spun, mai considerate mai slab valori. Atunci este nevoie de acest lucru. Am căutat să avem în funcție și de buget, pentru că știți foarte bine că e o situație foarte dificilă, sunt mari probleme în țară cu banii, sunt probleme cu anumite cluburi care nu știu dacă au posibilitatea să spună că au liniște până la sfârșitul noului sezon competițional. Atunci, și din acest punct de vedere, am fost nevoit să căutăm foarte atent și să ținem cont și de acest aspect. Ce impresie v-au lăsat echipele de la Mondial? Vă spunem că Olanda și Germania au o surpriză prin prisma rezultatelor? Germania poate, pentru că au distrus Portugalia, era 2-0 deja până la eliminare. Însă la meciul dintre Olanda și Spania, da, apreciez, nu pot decât să apreciez jocul Olandei, totuși cred că a fost și o conjunctură favorabilă, pentru că la 1-0, în minutul 43, Spania a avut o ocazie uriașă să facă 2-0. În faza următoare s-a făcut 1-1 în loc de 2-0. După aceea a fost acea mare greșeală de arbitraj la golul de 2-1, când încă meciul era în echilibru. Jucătorii Spaniei, în frunte cu Casillas, probabil frustrați, au pierdut complet luciditatea și s-a ajuns la acest scor. Dar, ok, Olanda a făcut un meci foarte bun. Poate să o ia nimeni. S-au detașat așa niște favorite? E de vreme. E prea de vreme de a vorbi despre favorite. Sau, dacă vreți, favoritele sunt cele clasice. Argentina, Brazilia, Germania, Olanda, vedem ce se va întâmpla, pentru că în optim poate fi un meci interesant pe care Brazilia să-l joace împotriva Spaniei. Favorita ta? Eu așa simpatizez cu Bosnia și cu Spania. Bosnia? Da. De ce? Nu știu. Nu știu să spun. Îmi sunt simpatici. Am avut și de 2 ori și în cupele, în Cupa UEFA și în preliminarele campionatului european, confruntări cu echipe Bosnia și Sarajevo. Au fost și momente foarte frumoase și dificultăți. Probabil că de aici. Ca om de fotbal. Spania, pentru că îmi place Spania. Ca om de fotbal, ca specialist național al României. N-am ce să discut. Gata. Mai aveți întrebări despre Da. Revenind un pic la Petrol, vreau să te întreb dacă negocierile cu Guilherme pornesc de la alte date, acum, după ce a venit, nu știu, dacă sau nu știu. Nu am acces la aceste. Ai idee dacă în momentul de față sunt în impas sau continuă, s-a ajuns la un blocaj cumva? Știu că trebuia să existe astăzi sau mâine o întâlnire între conducerea clubului și Guilherme. El participă la antrenamente sau? Da. Da, participă. Izvan, având în vedere că e teoretic ultimul an al lui Adi Mutu, aștepți mai mult de la el? Poate fi pentru el un factor motivant, clar. Și discuția, am avut o discuție înainte de a pleca în vacanță. E conștient de acest lucru, își dorește foarte mult. Este o mare speranță a mea, a noastră. El, într-o formă bună, într-o disponibilitate totală, fără accidentări, va ajuta foarte mult echipa. A avut și o conjunctură nefavorabilă, un ghinion, pentru că era într-un moment bun când s-a accidentat. A avut acea accidentare care l-a scos din
din circuit, din toate punctele de vedere. Am întrebat în perspectiva viitorului. Păi da, acum revenindu-și, fiind foarte bine, cel puțin în urma discuțiilor și așa cum l-am văzut, e clar că a venit cu o ambiție foarte mare. El a avut un cartonaj galben de la tine? La un moment dat? Nu. Că vreau să te întreb câte îi suporți, adică câte mai are? 3, 2, 1, 4? Nu. Sau dacă ai fost supărat pe el odată? Ți-am spus foarte clar că pentru el a fost o perioadă dificilă. Așa sunt astfel de situații, conjuncturi ghinioniste. Cred că ar fi făcut foarte mult dacă ar fi fost alături de noi, dacă ar fi fost din punct de vedere medical apt. Așa, din păcate, o accentare la genunchi l-a scos din joc pentru foarte mult timp, din antrenamente și sigur că acest final de competiție l-a prins nepregătit. A forțat să joace, nu putem să analizăm în niciun caz evoluția lui aici. Pe mine mă bucură foarte tare că a venit cu foarte mare ambiție și că îl văd determinat, așa cum spuneam, știe că poate fi ultimul an al lui în fotbal și vrea să iasă cu fruntea sus. A avut o carieră tumultoasă, un jucător de excepție, un talent fantastic, care a trecut pe la echipe importante în fotbalul mondial și are obligația pentru el, pentru noi, să termine cu fruntea sus această carieră. Pentru noi, pentru că este ultima echipă la care evoluează. Deși, asta spune eu mă aștept ca în situația în care avea un an excelent, să mai continue. Răzvan, înainte de meciul cu Steaua, într-o conferință de presă aici a fost adus Ghierme. Pun această întrebare și, de fapt, merg pe această linie a lui Ghierme, pentru că întrebările au fost puse și la un moment dat ne-am amestecat cu multul cu echipa națională. Și n-am epuizat acest subiect. Pe mine mă interesează foarte mult subiectul Ghierme, pentru că este un jucător pe care probabil și pe tine te interesează foarte mult și ți-ai dorit să joace. Fotbalistul a venit atunci și a spus că este jucătorul Petrolului și că s-a înțeles cu conducătorii Petrolului. A urmat meciul acela, s-a detensionat atmosfera, jucătorul a plecat, nu a mai semnat, a venit și în momentul în care a venit acum, în loc să spună negru pe alb, pentru ce asta mă întâlnesc mâine, dacă nu chiar poimine, păi dacă am venit, vorbesc, plec sau rămân. Până la urmă. El spune că mingea este la conducere. Ce minge? Care conducere? De ce? Îți spun cu foarte mare onestitate că mi-aș dori să pot să-ți răspund. Singurul lucru pe care pot să ți-l spun este că ar fi trebuit să semneze acel contract până la plecare, în vacanță. Nu s-a semnat, nu l-a semnat. El a fost de vină? Lucrurile s-au precipitat. El a fost de vină? Nu știu ce să spun. Nu pot păi dacă e interesul lui și spune că sunt jucătorul Petrolului, de ce mă urc în avion și când semnez un contract care e spre binele meu? El spune, interesul este într-adevăr al meu, dar vorbiți cu conducerea. La mijloc pot fi și impresari care pot încurca lucrurile. Sunt astfel de situații. Repet, din punct de vedere al meu, mi-aș fi dorit foarte mult. De fapt, înainte de a veni aici la conferința de presă de înaintea meciului cu Steaua, seara m-a sunat, era împreună cu impresarul lui și cu, cred că, patronul, cu Mario, și mi-a spus la telefon textual că s-a înțeles și că rămâne la Petrol. Și am zis, Ghile, te iubesc și sunt fericit pentru asta. Mă bucur enorm. Doream acest lucru să-l aud, după care am rămas un pic surprins de cum au evoluat lucrurile. Pe de altă parte, Petrolul a trebuit repede să găsească o variantă care să ne dea liniște, neștiind ce se va întâmpla, și a fost semnat acest jucător Panșon. Acum rămâne de văzut ce se va întâmpla astăzi, mâine, până la plecarea în cantonament, când vrem să plecăm cu lotul clar stabilit, fără compromisuri. În condițiile în care el pleacă de la echipă, cu cine joace acolo în afară de Panșon? Vom vedea. Mai este și Beța, o variantă. Eu însă cred și sper ca el să rămână. Am această speranță. Există și șansa să schimbi sistemul de joc? Nu e acest
grup este construit pentru un 4-2-3-1. Avem și varianta unui 4-4-2 pe momente de joc în care situația de a fi obligați să atacăm, să marcăm, să, mă rog, să ducem mingi în care, să folosim și doi atacanți, atunci se transformă în acest 4-4-2. Dar... O să studiezi în cantonament acum la Maribor și posibilitatea asta să joci cu două vârfuri? Vom încerca, normal, pentru că vor fi momente când vom fi obligați să fac. Am făcut-o și în primăvara aceasta. Îți menții poziția cum că Oban ar trebui să stea lângă Geraldo sezonul viitor? Da. Astfel încât să-ți mai aduci un jucător acolo? Da, trebuie să avem 4 apărători centrali. În momentul de față sunt Geraldo, Oban, Gerson, dar mai trebuie unul. Sunt discuții pe tema aceasta? Da, sunt discuții. Sunt discuții și tot așa sper ca în 2 zile să se definitiveze. În orice caz, Oban, de ce îl văd? Este un jucător care are o viziune bună a jocului, este un jucător inteligent. Din punct de vedere al fazei de apărare o face bine, are o anumită anticipație. Este clar că trebuie să lucrăm acum în această perioadă acolo pentru a găsi perfect mișcările și timpii. El nejucând acolo, asta ar fi putut fi o problemă. Să fie perfect din acest punct de vedere. Are posibilitate să iasă și cu mingea la picior, să construim din spate. Suntem o echipă care ați văzut că cel puțin din momentul în care am început să stăm bine fizic și să nu mai avem probleme, am creat foarte multe situații, am marcat destule goluri, vrem să mergem pe această linie și pentru asta este nevoie ca și din spate să putem să ducem mingea cu ușurință în diferite zone ale terenului. În afară de foarte mult noroc, ce mai trebuie Petrolul să ajungă în Europa League, în grupe? Să trecem de fiecare tur. Primul tur, al doilea tur. Deci nu dă un lot bine solidificat. Eu cred că lotul acesta, motivat bine, pregătit bine, organizat bine, cum trebuie motivat? Cu, așa cum ai spus, cu șansă, cu pregătirea jocurilor bună, atunci putem. Eu am trăit experiențe cu Rapid. Am ajuns parte din nume foarte greu. 2 ani la rând. Echipă bună Rapid atunci, Răzvan. Era o echipă de jucători fără experiență. Cu un an înainte nici măcar nu fuseseră în grupele europene. La tragerea la sorți, când am intrat în grupe, eram la 40 echipă din 40. Cred că orice se poate atunci când toată lumea merge într-o singură direcție. Și cel puțin noi, stafful, echipa, trebuie să fim foarte puternici, uniți pe teren, să atingem acest obiectiv. Să știți că este o experiență extraordinară și pentru jucători și ar fi pentru oraș o intrare în grupe. Crea o emulație. Sunt meciuri complet diferite. N-au nicio legătură cu atmosfera din competițiile naționale. Din ce țară vrei să ai adversă? Prima. Păi să luăm și noi. Nu știu în Bosnia, nu? Ușor, poate. Oricare ar fi adversarul să-l eliminăm. Câte transferuri estimați că mai face Petrolul, ca să știe și suportul? Poate nu se așteaptă să mai vină 7 jucători. Nu este o situație în care poți spune Petrolul are bani și avem nevoie de 25 de jucători, nu mai pleacă nimeni, rămân toți. O situație de incertitudine și atunci în funcție de asta trebuie să ne adaptăm. Există posibilitatea să, eu știu, să plece jucători importanți în vara asta? Au venit oferte? Am spus că există o anumită incertitudine cauzată de toată... Uite de puțin, da. Adică nu trebuie să fie antrenament? Nu știu, o discuție pe care a avut-o altul club. Răzvan, din cele 4 ținte, Petrolul este obligat? Dacă am făcut conferința de presă mâine, ar mai fi fost discuția asta. Din cele 4 competiții. Da. De fapt, 3. La Europa ne gândim la grupe. E obligată să câștige una dintre ele. Din cele 4 competiții. Din cele 3, plus poate calificare. Dar suntem obligați să câștigăm una dintre ele. Ți-am mai spus, nu încerca să mă forțez să... Ne dorim foarte mult, da.
Trebuie să câștigăm fiecare meci. Dacă câștigăm fiecare meci, ce se întâmplă? Chiar. Mulțumim.